Este încă un mister care trebuie rezolvat și o chestie de ști din interior, n-ai putut să faci argumente. Dovada că energia îți dă sufletul ghes să faci treaba asta. Iar la un moment dat poți să ai și o revelație, să faci o descoperire și atunci automat descoperirea înseamnă că poți să numești acel ceva și afară din nivelul cel mai de jos a spune. Deci a fire, a ști și a spune. Deci cu alte cuvinte, preluăm din universul ăla ideilor logos universal și îl traducem dreptat într-o viziune omenească, dând un sens și o evoluție întregului sistem. De acest punct de vedere, nu e o mirare că avem empatii de genul ăsta cu universul, nu e de mirare că facem descoperiri printr-o trăire noaptea într-o ștare de conștiință modificată. Emisiunea stângă simbolică ar fi legată de realitatea înconjurătoare sub formă structurală. Emisiunea dreaptă prin trăire, mai legată de elementele astea mai puțin legate de spațiu și de timp. Iar acum imaginați-vă un lucru important. Din punct de vedere al localizării spațiu-temporale, emisiunea stângă mă poziționează acum și aici. Din punct de vedere al emisferei drepte, sunt undeva peste tot și nicăieri. Emisfera dreaptă e de o trăire care nu ia de constrângerea de spațiu-timp. Că vă imaginați-vă, dacă mintea mea, emisfera dreaptă, nu are constrângere de spațiu-timp și mintea noastră nu are constrângere de spațiu-timp fiind emisfera dreaptă, noi putem spune că aia este deja împreună. Deci ar putea să facem o reprezentare, pentru că nu am o tablă, dar imaginați-vă, emisfera stângă deschidere către prin simțul realitatea fizică, emisfera dreaptă deschisă. Și punem deschidere împreună și imaginați-vă un cerc. Acum cercul ăsta este unitatea care e de fapt logosul, universul împreună, în care ca niște polipi așa ies entitățile de emisferă stângă. Deci cu alte cuvinte este o ființă colectivă, universală, o celulă, care are niște extensii în spațiu-timp, care sunt corpurile noastre. Deci prin emisfera dreaptă noi suntem oricum într-o, nu știm să decodificăm limbajul ăla încă. Știm să decodificăm numai limbajul discutat în cuvinte, învățat ca atare, dar din punct de vedere deja formal avem această imagine. Acum poate este următor, conștiința noastră, apropo de societatea conștiinței, conștiința noastră este legată de partea tangibilă în faza asta de dezvoltare. Suntem lipiți de partea asta detașată de întreg, cum ar veni, de partea aia cu care individual faltăm realitatea conjurătoare. Dar în stare de conștiință modificată, putem sări cu conștiința tuning în partea cealaltă, comună. De unde ne luăm inspirația, respectiv, toată vreau să știi, facem acest salt. Deci, de fapt, saltul nu este altceva decât mutăm conștiința dintr-o poziție în alta. Asta se întâmplă spontan, în fel de fel de momente accidentale, dar problema în societatea conștiinței este a unui om capabil să folosească butonul ăsta în mod natural, pentru că a înțeles prin profunzime ce înseamnă structural, tangibil, realitatea fizică, algoritmică, tangibilă, materia, și ce înseamnă fenomenologic, acea realitate profundă, comună, bază de date, care e conștiință universală. Dar gândesc că s-a fie ferit să spună Dumnezeu. Și aici e o problemă interesantă, care nu vreau să o dezbatem acum, dar vreau numai să o punctez. Conștiința universală are toate proprietățile lui Dumnezeu, mai puțin voință proprie. Voința proprie a conștiinței universale, dacă există, asta trebuie demonstrat, este doar o afirmație, dacă există, este Dumnezeu. Pentru că dacă are conștiință proprie, poate să aibă voință și poate să facă ce vrea El în universul respectiv. Și ce este Dumnezeu care și poruncește și ordonă. Are posibilitatea să și genereze o structură, să și poruncească dincolo de o lege pe care o face, pentru că e legea. Dacă are voință. Dacă e numai un mecanism, în principiu, cum este în Biblie, primele etape în geneză, care înseamnă dumnezeire, nu Dumnezeu, încă nu-i personalitate, dumnezeire, un principiu, care a făcut și pe bărbați, pe femei și pe Dumnezeul nostru este, de fapt, cel care transpune într-una din variante care face întâi pe Adam și după pe Eva, deci ca și n-ar fi ce, dintr-un program general, îl face o particularizare. Dar dumnezeirea s-ar putea să nu fie nevoie să aibă o conștiință și o voință. Și atunci Drăgănescu s-a ferit pentru că nu că nu are curajul să spună că, vezi, Doamne, este comunist, că unii îl fac adea că a fost comunist, că a fost, nu știu, și importanța de gândirea, dar suntem prea hipercritici și aberanți într-o anumită, din multe ori, într-o deschidere, pentru că, de fapt, n-am majoritate în orice, nicio una din cărțile lui, dar, păi, dar îl critică. În principiu, el nu s-a ferit pentru că cred că mai avem să facă. Și merită să nu punem niște etichete ca să rămânem prizonieri etichete sau să transportăm din trecut în viitor anumite lucruri. Deci, cu alte cuvinte, inima cântă nu bate, programul nostru pe care îl știți foarte bine, tocmai asta încearcă să facă, pentru că este unul din cheile de empatie. Avem oscilator haotic matematic, fizic făcut, avem comunicare prin oscilatoare haotice, fizic făcut, comunicare prin purtătoare haotică.
Deci asta există, tangibil în inginerie, și apoi o extensie de tip întrebare, care a lămurit și problema de empatie și, cu alte cuvinte, de ce ar trebui să lucrăm asupra omului din societatea conștiinței. Dacă inima se demonstrează experimental că inima e un oscilator haotic, cât timp limita oscilează haotic, în sensul că evită monotonia, cântă, nu bate, ea este naturală. Și cât timp e naturală, e un oscilator haotic. Dacă avem inima oscilator haotic, așa cum între două oscilatoare haotice se creează rezonanță, anumită rezonanță haotică, foarte bine, între două inimi se poate crea o rezonanță profundă, care comunică ceva, nu comunică cuvinte, ci comunică trăiri. Numai că nu prea știm noi să decodificăm trăirile, nu avem încă cheia asta. Parcă îmi place domnul ăla, nu știu, probabil că primim o grămadă de nuanțe. Dar nu le putem încă decodifica, dar știm un singur lucru fundamental. Mintea minte, inima știe. Mintea minte pentru că lucrează în cuvinte, deci fiind limbaj, sistemul Gödelian formal spune că orice limbaj structural este limitat, din principiu. Pe când inima știe, nu știu cum știe, dar are acces dincolo de cuvinte, prin niște trăiri. Eu știu, îmi spune mie inima ceva, că nu e bine să mă duc pe direcția aia. Și totuși mă duc și o să confirm după timp că n-a fost bine. Deci, cu alte cuvinte, cele două laturi, în principiu, trebuie acum armonizate. Și, de fapt, omul către societatea conștiinței este cel care a făcut saltul ăsta din cuvinte între ele. A doua problemă, prea multe cuvinte. Dar fără cuvinte nu poți să-ți etalonezi puțin în modul de gândire și rămânem într-o trăire care poate să fie superficială. Și da, aș da eu acum așa un exemplu foarte brutal. Putem descrie până mâine o grămadă de fenomene legate de orgasm, de exemplu, dar până nu trăim și despre ce vorbim. Deci, poate cam asta se întâmplă în etapa asta. Vorbim despre societatea conștiinței. Dacă n-am trăit saltul, vorbim despre el. De aceea, regresul spune, vom înțelege societatea conștiinței de-abia în momentul în care vom înțelege prin trăire sentimentul cosmic. Deocamdată vorbim despre sentimentul cosmic. Vorbirea despre sentimentul cosmic este minunată, creează doar muza, ne creează solul ăla mental care începe să adună date, ne întâlnim, ne discutăm, ne mai schimbăm informația. Din solul ăla mental se naște printr-o revelație, cuvântul a spune, care este momentul în care am făcut un pas în sensul trăirii. Atunci vom ști. De aceea, când am o revelație reală, o știi. Nu trebuie să știi că e adevărată. Așa cum dimineața când mă scot dintr-un vis, de exemplu, și îmi dau seama că a fost vis, mai am câteodată cât un vis care e altfel de vis și când mă trezesc dimineața știu că n-a fost vis. Așa cum știu acum că nu visez. Cred că aveți această stare de luciditate, care o stare foarte particulară neuronală, e o qualia, nu știm încă cum se întâmplă, dar simt că acum nu visez. Când trăiesc niște vise, poate să fie cristal de reale, dar după ce mă trezesc, am sentimentul că e ceva mai jos ca nivel, dar e un vis. Dar când este revelație de tipul ăla mai special, de autenticitate, de contact, am experiență, am trăit, am avut Dumnezeu șansă de genul ăsta, acolo știi că e altă lume. Despre acea lume vorbim noi, în timp în care începem să aducem punte de cele două, de-aia omul este între punte între două și într-o evoluție spirituală, vezi Steiner, vezi gândirea lumii, vezi toate definițiile, le-am pus pe internet. Uitați-vă eventual pe pagina mea de Facebook, la ultima prezentare, ne-am pus toate treburile astea, și cum a fost omul văzut în antichitate, cum este omul văzut acum, ca celulă fundamentală, cu proprietățile pe care avem să sunt discuții noastre. Îmi cer scuze că mai insist cu câteva idei, pentru că le simt foarte importante, pentru că am senzația că nu prea se înțelege profunzimea saltului vis-a-vis de societatea conștiinței. S-a vorbit despre el, dar s-a vorbit din părerea mea, într-o cheie care nu are cum să aibă bagajul de ortofizică de ghilimele care, de fapt, să facă saltul. Și, de fapt, asta e valoarea noastră adăugată pe care mă bucur că pot să pleci ca ambasador în alte lumi și să ne mediezi astfel încât să înțeleagă că avem ce spune lumii. Iar și o problemă fundamentală care vreau să o lămuresc vis-a-vis de ce este obiectiv și subiectiv. Avem nevoie de experiențe personale multiple. E de multe ori, cum să spun, trăirea personală este esențială. Exprimarea pe poziției noastre este fundamentală. De aceea, în De Bono, apropo de jocul pălărilor, e fundamentală pălăria, de exemplu, roșie. Pălăria roșie este o pălărie subiectivă. Dacă eu fac o afirmație, mie îmi place concertul Metallica, nu trebuie să mă justific. Sub nicio formă. Este părerea mea personală. Și părerea mea este părerea mea. Deci eu nu supun, o părere personală nu-i supusă analizei. E o părere personală.
Și atunci facem distinție între părerile personale cu care noi facem afirmații generale, ceea ce este un conflict. Dacă e părere personală, nu trebuie să o înțeleagă altul niciodată și părerea mea este doar cea mult expusă. Și atunci, ca să lămurim un lucru, aș da două exemple. Într-un fel se discută când discut despre un cerc, am mai dat exemplu, sunt multe, dar asta mi se pare cel mai relevant. Într-un fel se discută când discut și descriu un cerc și pot să-l folosesc metaforic ca fiind plenitudinea lumii prin rotunjimea cercului, pot să-l dau ca simbol pentru smile, pot să fac un soare și dau un simbol al genezei, pot să fac o grămadă de lucruri, dar n-am înțeles, e o problemă subiectivă aia. E părerea mea la interacțiunea cu o formă numită cerc. Esența cercului în spațiu tridimensional are o unicitate fundamentală care nu are legătură nici cu părerea mea, nici cu părerea lui, nici cu părerea civilizației, să spun, creștine sau aceasta cu care nu acum conflicte mari cu ISIS, cum se cheamă, fundamentaliste, pentru că esența cercului este pi. În spațiul tridimensional e o constantă universală, indiferent că sunt aici, că este în altă parte a galaxiei, dacă sunt cufundat în 3D, valoarea pi este un invariant. Acel invariant nu e obiectiv, nu are legătură cu. El face parte dintr-o civilizație. Dintr-un salt de civilizație. Deci unele lucruri sunt subiective și au o valoare extraordinară, alte lucruri sunt foarte obiective și nu trebuie să fie confundate. Am senzația de multe ori că există așa o confuzie foarte mare de cele două și pentru că lumea nu este obișnuită cu partea formală deloc, pentru că așa e situația respectivă, exacerbăm acum dintr-o dată din lac în buț, cum ar veni. De unde am fost mult prea riguroși aberanții indigene, dintr-o dată devenim mult prea poeți. Nu, ele trebuie absolut împreună, permanent echilibrate, pentru că lumea este structural, fenomenologică. Nu înțelegem asta, nu merge către societatea conștiinței. Asta e tragedia. Dar ne simțim bine, că din toate la modă. Aici e tragedia, nu moda ne mișcă. Biomimetică. S-a făcut o afirmație care are o valoare fundamentală. Adevăr, biomimetica a fost totdeauna. Adică natura, nu scoate termenul. Natura a fost cel mai bun profesor. Punct. Deci natura a fost totdeauna cea mai bună profesor. Cine a știut să urmărească natura a avut șansa să se afle și să se dezvolte. Pentru că natura generează obiecte, prin definiție, vii. Spre osebire de artefactele noastre, care sunt păreri ale unei fotograme din înțelegerea naturii, care am asamblat-o cu valoare de atribuițare la momentul respectiv. Mă uit la, de exemplu, un telefon de acum 50 de ani, este un artefact care este înțepenit în gândirea, paradigma de acum 50 de ani. Și orice artefact va fi o bucată, o oașchie moartă de trăire, de validare, deci o treaptă din evoluția omenirii, iertat tot. Deci, cu alte cuvinte, natură ceva un profesor. Dar nu pot spune că din totdeauna am făcut același lucru. Pentru că în timp ce Pitagora se uita la lumea înconjurătoare cu ecuațiile de gradul 2, că nu știa să rezolve decât cu rigla și compasul, și căuta fundamentarea lumii cu rigla și compasul, care era singurul mecanism mental cu care putea să obiectiveze și să caute invarianți într-o lume în fluctuație, acum avem posibilități de nanotehnologie, de micromecanică, de senzori pe toată fața Pământului, din spațiu și de pe sol. Deci avem data mining, avem... Nu putem spune că sunt același lucru. Nu-i deloc același lucru. Dar acum avem o sinteză de cunoaștere cu care putem să începem să ne uităm în esența lucrurilor. Și biomimetica nu mai face, că facem înainte când eram ocazii, se numea bionică. Tot era. Și ne uita cum aplica la radar principiul, cum zice, liliacului. Dar nu mai e acel lucru. Aici vorbim de geneză. Biomimetica se duce către câmp morfogenetic, se duce la un nivel de cu totul altă întrebare pusă în naturii la alt nivel. Deci trebuie înțelese diferențele astea, că le reducem la lucruri banale și avem senzația că, de fapt, nimic nou sunt soare, ne întoarcem înapoi, ca și când am fi pierdut timpul degeaba cu 5.000 de ani. Nu am pierdut timpul. Ne-am dezvoltat extraordinar. Și fiecare treaptă contează. Și trebuie să o respectăm ca tare, că au muncit niște oameni, chiar dacă am depășit-o. Esențial ar fi să putem internaliza treapta respectivă, să facem astfel încât să devenim o parte din Einstein, să înțelegem ce a făcut Einstein când a gândit de saltul respectiv. Să vedem ce s-a întâmplat la nivelul, știu eu, apropo de Kaufman, că l-am evocat la după 3 ori, iar Kaufman totuși este un american, părinte în grad biologiei de nivel de lat, apropo de bionică, și în același timp este în grupul de la Santa Fe, unul dintre premergătorii complexității. Dar este de origine română. Bunicii, adică părinții lui Kaufman, sunt români, plecați din America.
Și o să găsiți peste tot, în punctele cheie, nu mai faceți test răpungători, ca noi de care discutam. Deci noi suntem un fel de izvor cu care de aici ne batem între noi, evoluăm în străinătate, aruncăm sărințele acolo. Și acolo un consens. Poate în momentul să începem să și aducem valorile ca să putem germina mai natural. Asta fi ideea principală. Foarte, foarte, foarte rapid. Vorbim ca să putem împlini chestia, apropo de management, și asta pentru tine în mod special, și am mai niște cursuri acum care le țin la transnaționale, pe problema de management transformațional, nu change management. Transformational management. Change management e altceva, o să vedeți imediat. De ce? Păi din cauza acestor probleme, că am discutat de mai multe ori. Informația, dar informația în sensul ăla profund, derivată din informația în sensul IT, a generat o schimbare de viziune spre producție, spre locul de muncă, produsului, situații bune, deci a schimbat contextul. Așa de tare încât vă aduceți aminte, clever, cum se conduc oamenii deștepți. Chaotics, cum se conduc într-o atmosferă turbulentă. Ce înseamnă banul și limita banilor și societatea viitorului. Ce înseamnă the end of work. Sunt numai patru elemente fundamentale care ne arată că, drept consecință, avem o altă, un alt mediu, care înseamnă delocalizarea muncii, dematerializarea produselor, comunicare globală, exacerbarea concurenței, turbulență economică, instabilitate socială. E alt animal. Pe un alt animal, între ghilimele, în care mă scufund ca entitate națională, dacă nu cunosc niște valențe personale și nu înțeleg cum evoluează animalul, să nu pot să mă adaptez. Și atunci, în principiu, încercam să vă sugerez că se numește change management acel ceva care urmește îmbunătățirea unui sistem existent, modificarea eventuală unor componente, îmbunătățirea fluxului de informații, energie sau materie, care pune în mișcare sistemul, dar în principiu toate în aceeași paradigmă. Deci change managementul nu e altceva decât o optimizare în aceeași paradigmă. Noi cam asta facem în momentul de față. Schimbăm pe acolo, dar nu punctele esențiale. Nu e frică de o schimbare majoră. Chiar și cei care vorbesc despre schimbare. Nu fac saltul într-o axiomatică de alt nivel, ci machiază legea cu tare, mai pun împreună o facultate cu altă facultate, dar nu stă direct în esența transformării. Se numește transformational management. Esențială, schimbarea de mentalitate. Deci, cu alte cuvinte,